Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc în primul rând cât de minunați și de puternici sunteți. Emisiunea de astăzi are ca temă eclipsa. Sigur că da, eclipsa parțială de lună din Pești care se petrece sub vibrația numărului 18. Vom parcurge pentru toate semnele astrologice în parte, energia, mesajele, despre ce este vorba sub acest eveniment de eclipsă parțială de lună și vom vedea ce putem face mai bine în viitor. Vă rog tare mult de aici să luați mesajele care vă sunt utile, ce nu să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din această frumoasă comunitate pentru mesaje, pentru că reveniți aici cu drag și îmi sunteți alături. Să vedem. Este foarte importantă această descriere și partea de introducere. Dacă sunteți grăbiți, mergeți la semnul vostru, însă voi lăsa aici niște informații foarte utile care veți vedea că vă sunt de real ajutor, cel puțin din punctul meu de vedere. Să vedem așadar. Vorbim în primul rând despre vibrația numărului 18, care de altfel este și arcana luna în tarot. Și luna în esență reprezintă subconștientul și emoțiile noastre cele mai profunde. Este latura noastră emoțională. Prin perspectiva lui Richard Rudd, numărul 18 vorbește despre perfecțiune, despre integritate, dar și despre judecată, în sensul de critică. Și lucrează în colaborare cu numărul 17 pe care l-am avut descris în emisiunea de ieri, adică omnisciență, clarviziune sau o opinie. Așadar, sub o eclipsă de lună, în general, lucrurile ajung într-un punct culminant. Ceva iese la suprafață pentru că nu mai putem ascunde sub preș sau nu mai putem rămâne indiferenți la niște lucruri care cer în mod deosebit atenția noastră. Și așa cum am spus în emisiunea anterioare, eclipsa de lună este despre oameni, în timp ce o eclipsă de soare este despre, să spunem, o structură mai importantă din punct de vedere social, despre președinți, despre regi, etc. Ați înțeles voi. Deci această eclipsă parțială de lună este despre noi oamenii. Și sigur că da, are loc în arhetipul Pești, care vorbește despre noi ca și colectiv. Așa se face că vom fi toți influențați de energia acestei eclipse, noi ca și colectiv. Peștii, natural organic, în astrogramă se regăsesc în casa a 12-a. Casa aceasta a 12 are legătură cu inconștientul colectiv, despre care vorbea și Jung în munca sa. Adică lucruri care se petrec în planul subtil, pe care poate nu le conștientizăm la fiecare pas, în fiecare minut al vieții noastre, dar care, indiscutabil, produc schimbări majore în viața noastră, într-un anume moment din spațiu și din timp. Această eclipsă de lună, să știți că închide un ciclu de 9 ani. Și vă voi lăsa aici următoarele date pe care sigur că le puteți nota pentru a vedea ce s-a întâmplat în anii precedenți, pentru că au fost puncte care au marcat schimbări majore în viețile voastre și dacă le veți pune cap la cap, veți vedea că veți extrage din memoria voastră întâmplări care, uite, că au fost așa ca un lanț, ca niște zale care au lucrat împreună și un lucru a dus la altul. Datele sunt 20 martie 2015, 13 septembrie 2015, martie, data de 9, 2016, 1 septembrie 2016, 16 septembrie 2016 și nu în ultimul rând, 26 februarie 2017. Aceste date sau pe aceste date s-au produs anterior eclipse de lună sau de soare pe această axă Pești-Fecioară. Timp ce Fecioara ne ajută să rămânem cu picioarele pe pământ, să fim eficienți, organizați, structurați, să avem parte de o rutină sănătoasă, de limite sănătoase în toate cele pe care le facem în viața noastră, Peștii ne îndrumă către visare, către detașare, către una sau unul cu toate cele ce există. Guvernatorul acestei luni, mai bine zis guvernatorii, căci avem doi, sunt Neptun și Jupiter.
Neptun este o parte foarte importantă din această eclipsă, întrucât se regăsește în conjuncție cu această lună plină. Și este cu atât mai potentă și mai încărcată de energie această lună plină, pentru că se regăsește și în Pești, care este un semn spiritual, în timp ce Jupiter este în Gemeni și lucrează la nivel de conștient, la nivel de gândire, de intelect, de comunicare, de informație. Neptun se regăsește aici retrograd până pe 7 decembrie, în Pești, și ne ajută să identificăm ce este real și ce este ficțiune în viața noastră, să înțelegem niște lucruri din planul subtil și să le ancorăm în planul material, în concret, pentru a putea beneficia de această energie absolut colosală și potentă care ne înconjoară, dar pe care nu o vedem. Ce spune practic această eclipsă parțială de lună în Pești pentru noi? Că oamenii caută în permanență perfecțiunea și că s-ar putea să apeleze la judecata proprie, la propria modalitate de a fi, la propriul fel de a fi, la propria deprindere comportamentală sau la propriile deprinderi comportamentale, dar care pot duce către judecată și critică, în timp ce integritatea ne va fi aici aliată. Integritatea când vine vorba despre ceilalți și despre noi toți la oaltă, pentru că vorbim despre colectiv, toți suntem importanți în egală măsură. Iar Peștii ne duc către empatie, către emoție, către a înțelege lucrurile în planul subtil, către a ne pune și în locul celuilalt, către a vedea sufletul omului și nu doar exteriorul. Apoi, fricile noastre pot avea de-a face cu lucrurile din exterior, dar tot ceea ce ne declanșează în exterior, de fapt, se regăsește în interiorul nostru și sunt fricile noastre inconștiente. Fiecare dintre noi are cu siguranță un loc sau un anume plan pe care se simte vulnerabil. Și uite cum acest eveniment ne poate aduce foarte multă claritate și ne poate face mai înțelepți, ne poate ajuta Jupiter prin capacitatea noastră intelectuală, prin discernământ și prin modul nostru de a gândi, să fim foarte înțelepți și raționali când vine vorba despre lumea în care trăim și despre obiceiurile noastre, despre ce putem face mai bine de atât, luând în calcul toate cele date. Când, cu siguranță, în viețile voastre s-au produs niște evenimente care au dus în acest punct. Iar 9 este o închidere de ciclu de 9 ani, atât în numerologie, dar este importantă și în astrologie. Practic, pe 2 cicluri de 9 ani, noi ajungem la numărul 18, la viața de adult, când se presupune că începem să ne maturizăm sau că ne-am maturizat deja, devenim majori, nu? Deci, eclipsele au un impact major în viața noastră și sigur că vin cu schimbări. Vom vedea pentru fiecare semn astrologic în parte ce înseamnă această temă importantă a eclipsei, cu mențiunea că nu există perfecțiune, ci există capacitatea de a-ți accepta vulnerabilitatea, pentru că din vulnerabilitatea ta poți deveni un alchimist și poți transforma toată durerea ta în putere personală, pentru că vei fi învățat deja din propria ta experiență de viață ce îți este de folos și ce nu. Este un fel de introducere, este un fel de prefață a faptului că în anul 2025 nodurile lunare se vor muta, cel nord în Pești, cel sud în Fecioară. Adică ne împinge viața către uniune, către acceptare, către a fi mai buni. Sigur că este alegerea noastră ce facem, dar ne împinge viața și către o cale mai spirituală, pentru că Peștii nu au nimic de a face cu materialismul, cu capitalismul și cu tot ceea ce trăim noi la nivel social în zilele noastre. Peștii ca arhetip în tarot se regăsesc sub arcana spânzuratul. Cumva toate lucrurile sunt pe dos la nivel social sau în viața noastră. Alergăm după lucruri materiale când de fapt sufletul este cel etern, nu planul material, când de fapt toate lucrurile materiale sunt aici la îndemâna noastră ca unelte pentru a ne facilita, pentru a ne ajuta pe noi în dezvoltarea personală, să parcurgem călătoria sufletului. Să vedem așadar, voi începe în ordine cu fiecare semn astrologic în parte. Vă urez tuturor să treceți cu bine peste acest lucru. Este un eveniment ca oricare altul, dar în planul subtil, la nivel de subconștient, va avea o anume însemnătate pentru fiecare dintre noi. Să vedem pentru Berbec.
Pentru voi să știți că eclipsa va avea loc în casa a 12. Iar această casa a 12 este casa natală a peștilor și aici avem lucruri care țin de inconștient, lucruri care țin de frici ascunse, foarte ascunse, lucruri care țin de izolare, lucruri care țin de tot ceea ce nu aparține societății, ci planului personal. Tot ce îți dorești tu să faci, tot ce ai tu în minte sau toate acele lucruri care te-au marcat de-a lungul timpului, dar pe care nu le vezi în fiecare zi pentru că pentru voi eclipsa s-ar putea să nu pară așa ceva fabulos cum poate părea pentru alte semne, pentru că se întâmplă în acest plan subtil. Dar veți vedea totuși efectele și mai ales în anul ce urmează vom vedea un ecou, reverberațiile acestui eveniment de lună plină acum. Poate veni cu o perioadă de izolare socială sau poate tu dorești să te retragi așa din societate și să te axezi mai mult pe sufletul tău, pentru că poate ai avut parte de situații anterior care te-au blocat. Îl avem pe Neptun în conjuncție, dar îl avem și pe Saturn aici în tranzit tot în pești, iar Saturn aduce blocaje, restricții, izolare, depresie, anxietate, provocări medicale, pentru ca noi să devenim mai conștienți de sănătatea noastră, de fricile noastre, să avem mai mult curaj, să fim mai maturi și așa mai departe. Tema aici pentru voi va fi realism versus visare. Toate acele lucruri la care ați visat, toată idealizarea voastră acum va avea această tendință de destructurare pentru a pune bazele unor noi lucruri. O lună plină vine cu încheiere, dar deopotrivă și cu oportunitatea de a începe noi capitole. Și ceva foarte important pentru unii dintre voi în planul subtil, la nivel sufletesc, spiritual, se încheie. Este ca și când vă eliberați de un corset, de ceva ce v-a sugrumat o perioadă de timp. Sigur că doar dacă devenim conștienți de aceste lucruri, pentru că altminteri trecem pe lângă toate în viață fără să pară că ceva se schimbă în viața noastră, știm doar că nu ne bucurăm de viață sau că ceva nu merge bine. Este o eclipsă care ne ajută să scăpăm în primul rând de codependență și aici putem implica neamul, generația din care facem parte sau generațiile anterioare de oameni care au trăit și ale căror povară am preluat-o noi în viața asta prin acel sindrom al martirului, să știți, pentru că există oameni care simt așa o apăsare de-a lungul vieții și nu-și dau seama de unde. Uite că acum ai ocazia, ai așa o descărcare din subconștientul tău a unor informații, a unor lucruri care te pot ajuta să avansezi. Când vine vorba despre credința ta, despre intermediari, despre lucrurile în care crezi, oameni în care crezi, ar putea acum să descoperi niște dușmani ascunși, niște oameni care ți-au stat alături, dar care nu ți-au vrut binele, poate. Sunt tot soiul de lucruri care vor avea această încărcătură plină de conștientizare și de revelație. Numărul 21 și acțiune. Să ai curaj să închei niște relații, să ai curaj să te eliberezi de codependență, să ai curaj să îți schimbi viața. 21, tot prin perspectiva lui Richard Rudd, vine cu atribute precum vitejie, ia uite, fix 7 de bâte, care înseamnă curaj, vitejie, limite sănătoase, relații sănătoase, dar și cu control. Să te eliberezi de controlul trecutului, de controlul neamului, când vine vorba despre felul tău de a fi pe care nu îl poți înțelege. Și despre faptul că te autosabotezi, poate ești critic cu tine, poate pui prea multă presiune pe tine, practic tu ești cel mai mare dușman al tău. Asta spune această eclipsă, că dacă nu poți să faci ceva, nu ai curaj să faci ceva, ești primul care se judecă pe sine. În primul rând trebuie să te iubești tu, să ai grijă tu de tine, să te consideri tu important, nu într-o formă egoistă, după cum am spus, ci să înveți să nu te mai sabotezi și să înveți să te bucuri de viață. Pentru că berbecii tind să fie foarte impulsivi, tind să fie foarte curajoși, tind să fie foarte încăpățânați pe alocuri, dar tind să facă și foarte multe lucruri pentru ceilalți, dar dau foarte mult
primesc mai puțin la schimb. Uite că această energie te ajută pe tine acum să îți dai seama cine îți este alături, care dintre oamenii pe care îi ai alături, mai ales când vine vorba despre relațiile tale, sunt benefici și sunt cu adevărat prieteni. Pentru că sunt aici niște dușmani ascunși, poate cei mai buni prieteni care au pozat în cei mai buni prieteni, dar de fapt nu sunt așa. Dacă ai nevoie de ajutor când ai vreo problemă anume, s-ar putea să te trezești singur, să-ți dai seama că de fapt ești singur. Este o conștientizare foarte, foarte puternică, iar 7 este numărul înțeleptului, numărul geniului, numărul misticului, dar și numărul celui care singur face niște lucruri. Practic, această eclipsă ție îți spune că ești direct responsabil pentru viața ta, bucuria ta și că începe pentru tine acum un nou ciclu de viață care îți aduce bucurie. Sigur că tu vei fi catalistul schimbării dacă ai curaj să începi demersuri în această direcție și în acest sens. Voi pe Jupiter îl aveți în casa a treia, când vine vorba despre frații mai mici, familia extinsă, despre comunitate, cartier, despre activitatea pe care o faceți voi în fiecare zi. Ceva aici vă nemulțumește și uite că acum aveți această șansă fabuloasă de schimbare. Fie să vă apropiați de familia extinsă, de frații mai mici, fie să faceți parte dintr-o comunitate stabilă, fie să vă găsiți locul sau să începeți niște cursuri de scurtă durată, dar care vă aduc beneficii majore. Este vorba despre dezvoltarea voastră personală, profesională, dar și spirituală. Eu vă mulțumesc, vă doresc să aveți o zi minunată, merg către următorul semn. Să vedem despre ce este vorba pentru Taur și cu ce vine energia pentru Taur. Și avem aici acceptare și numărul 44. Trei de spade, temperanța și pajul de cupe. Pentru voi, dragii mei, eclipsa are loc în casa 11 a grupurilor de prieteni, a zonei care vorbește despre recunoaștere, recompense, despre comunități, despre rețele mari de oameni, planuri de viitor, idei noi pe care le-ați putea avea, dar și un fel de recunoaștere publică. Aici eclipsa aduce o finalitate și o încheiere, o reconsiderare de planuri când vine vorba despre idealurile voastre. Poate unii dintre voi ați visat la ceva măreț și ați avut de-a lungul timpului blocaje, iar acele proiecte, acele aspirații înalte pe care le-ați avut, acum se pot îndeplini. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie vorba, pentru că toți avem o temă natală care sigur că va fi suprapusă peste acest eveniment al eclipsei și pentru fiecare dintre voi în parte va fi un pic diferit, dar în esență aceasta este energia care dă tonul. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie reevaluarea planului de viață pentru că nu mai este de actualitate sau pentru că nu vă duce nicăieri. Voi l-aveți pe Jupiter în casa a doua și s-ar putea ca până acum proiectele la care ați lucrat, lucrurile care au fost importante pentru voi să fie avut o schemă financiară foarte bine stabilită în spate și să fi lucrat voi foarte mult pentru bani, pentru a vă pune bazele unor lucruri foarte solide, mai ales pentru că, să spunem, ați vrut să vă cumpărați o casă. Dacă ați făcut lucrurile doar din această perspectivă financiară, acum această eclipsă vă împinge către suflet. Dacă nu puneți suflet, dacă nu puneți pasiune, dacă nu puneți acolo emoție constructivă în ceea ce faceți, s-ar putea să resimțiți angoasă, frustrare și tocmai de aceea această eclipsă vine și corectează cursul. Alții dintre voi s-ar putea să vă îndepărtați de niște grupuri de oameni care nu mai sunt din acest moment benefici pentru voi, să vă găsiți un alt grup de prieteni, să vă reconsiderați, așa cum am spus, viitorul. Pentru voi eclipsa are loc în casa viitorului și cumva vă ajută să scăpați de sindromul salvatorului, pentru că foarte mulți dintre voi pe semne că ați vrut să ajutați cumva oamenii, doar că pe de o parte să știți că s-ar putea să vă fie provocat așa la nivel de challenge autoritatea sau autenticitatea.
voi puteți demasca pe cineva care nu este autentic sau cineva poate veni aici să vă spună că nu prea vă crede când voi spune sau faceți niște lucruri sau s-ar putea să aveți în cercul vostru de prieteni oameni care profită de bunătatea voastră. Toate aceste lucruri sunt importante și sunt de luat în calcul, mai ales întrucât am menționat acele date importante anterior, când poate ați avut la fel schimbări de genul ce-mi doresc, ce pasiune, ce proiect am aici, ce mă bucură foarte mult și uite, fac din asta un plan de viitor sau mă uit cu bucurie către viitorul meu. Este o reconsiderare majoră pentru toată lumea, pentru unii poate fi un vis împlinit, să îți vezi visul împlinit cu ochii, iar pentru alții dintre voi este o schimbare majoră când vine vorba despre perspectiva pe care o aveți voi față de viață, față de destin. Pot fi aici noi relații care încep acum sau se stabilizează o relație pe care deja o aveți, dar care cere foarte multă maturitate și foarte mult realism, eliberarea de codependență și coborârea de pe piedestal a oamenilor care au fost urcați acolo, dar cumva printr-un miraj. Este foarte multă conștientizare în această eclipsă și uite că vine cu acceptare, vine cu foarte mult echilibru și cu vulnerabilitate. Doar că vulnerabilitatea aceasta pe voi vă face mai puternic. Se închide un ciclu dureros de viață sau vi se deschide un nou orizont, vi se deschide o nouă șansă, vă apare o nouă șansă, vi se deschide o nouă ușă, am vrut să spun, și să luați lucrurile foarte ordonat, foarte calculat, foarte matur, pentru a putea atinge așa acea perfecțiune pe care voi o doriți, dar integrând concretul și realismul în viața voastră. Sigur că voi, fiind un semn de pământ, sunteți mai realiști ca alte semne, atât că s-ar putea prin această perspectivă a peștilor în casa 11 să fie avut și voi din când în când așa niște idealuri înalte, dar v-ați pus obiective poate foarte înalte, foarte greu de atins. Și acum este un moment al confruntării realității pentru a putea vedea dacă schimbați direcția sau dacă rămâneți pe drumul pe care sunteți, pentru că este încă actual și pentru că încă vă face bine. Pentru unii dintre voi poate veni aici cu o reglare de conturi și la nivel karmic, pentru că acest nou închide situații de viață, și când vine vorba despre copiii voștri sau puteți avea un copil dacă vă doriți acest lucru, sau când vine vorba despre relații, mai ales dacă sunteți singuri, pentru că voi ați fost cumva orientați mai degrabă către alte aspecte ale vieții până acum, și vine cu acceptare. Acceptarea unor situații de viață care, să știți că vă va face foarte mult bine, pentru că așa veți face loc noilor lucruri foarte bune pe care le puteți atinge, pe care le puteți avea. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, merg către următorul semn. Pentru Gemeni, să vedem cu ce vine energia acestei eclipse. Să ai mai multă grijă de tine, să te iubești mai mult și nu într-un sens egoist, ci să plantezi mai multe semințe de iubire în jurul tău, pentru că vor da roade, vor crește și vei fi înconjurat de iubire în consecință. 2 de cupe, 3 de bâte, asul de spade. Ce cărți frumoase aveți voi și nu pot să nu remarc aici faptul că voi îl aveți pe Jupiter implicat aici în această poveste și sigur că Jupiter este și el coguvernator de pești pentru această eclipsă. Așadar, pentru voi eclipsa are loc în casa a 10-a, iar aici vorbim despre profesie, carieră, despre relații oficiale, despre tot ceea ce ține de imaginea voastră publică, despre numele și renumele vostru, despre tot ceea ce implică menirea voastră aici pe pământ. Direcția pe care voi vă aflați acum, care poate a ajuns într-un punct culminant și are nevoie de o atenție deosebită. O lună plină scoate la suprafață tot ceea ce noi avem de făcut, de conștientizat, de concluzionat în viețile noastre. Aici îl aveți pe Neptun, care a venit cu foarte mult miraj, cu foarte multă încântare, cu foarte mult idealism, dar și pe Saturn, care a venit cu ancorarea în planul concret, material, cu
datul jos de pe piedestal al unor persoane care reprezintă autoritate în viața voastră sau cu demascarea unor autorități, poate la locul de muncă, în ultima perioadă, mai ales de-a lungul anilor pe care i-am enumerat și a datelor pe care le-am menționat. V-ați creat așa un fel de imagine proprie despre evenimente sau despre lucruri care au ținut de profesia voastră și una câte una, cumva au ajuns să fie reevaluate la un moment dat pentru că ori v-ați înșelat, ori n-ați avut suficient curaj să faceți pași importanți în această direcție când vine vorba despre profesie, carieră sau despre sensul vieții voastre, cine vreți voi să fiți aici în planul fizic. Sigur că voi îl aveți pe Jupiter fix pe casa 1, iar aici pe casa 1 este cumva schimbarea viziunii despre viață, schimbare totală a propriei identități. Atenție și la kilograme în plus, poate veni în această perioadă cu o extindere când vine vorba despre imaginea voastră publică, când vine vorba despre ceva ce ia amploare, dar poate fi ceva ce v-a displăcut să ia amploare sau ceva ce nu a fost neapărat benefic să ia amploare foarte repede și să se răspândească despre voi când vine vorba despre imaginea publică, niște zvonuri, niște informații care nu vă sunt benefice. Aveți acum posibilitatea să corectați acele lucruri sau aveți acum posibilitatea să ajungeți să fiți cea mai bună versiune a voastră pentru că vă sunt recunoscute meritele, pentru că scăpați de blocaje, pentru că puteți avea locul de muncă dorit, pentru că puteți trăi liniștiți dacă nu mai sunteți în câmpul muncii, pentru că sub o formă sau alta extrageți niște roade după atâția ani de muncă. Este vorba despre eliberare, este vorba despre o schimbare completă de paradigmă, să spunem, de fel de a fi. Tot aici mai avem implicată și casa, locul în care locuiți voi, pentru că în opoziție cu eclipsa se regăsește casa 4. Poate ați vrut să vă cumpărați o casă, poate acum este momentul să vă cumpărați o casă sau se produc niște schimbări când vine vorba despre familie, părinți aici. Să aveți grijă la aceste mici detalii, pentru că pot apărea informații, pot apărea tot soiul de lucruri care acum sunt în punctul culminant și nu mai pot fi evitate, ci trebuie tratate, luate și discutate rând pe rând. Pentru voi aici este vorba despre faptul că trebuie să vă orientați mai mult pe parteneriate sau pe tot ceea ce ține de viața voastră personală, pentru că a fost un dezechilibru, ați fost poate foarte orientați pe carieră și a venit momentul să vă așezați unii dintre voi la casa voastră. Mai ales dacă sunteți singuri, acele zile de singurătate sunt numărate pentru că există un potențial major să vă întâlniți partenerul de viață potrivit pentru voi în acest moment. Poate fi vorba aici despre o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi. Poate fi vorba despre semnarea unui contract pentru un nou loc de muncă sau semnarea contractului de căsătorie, dacă se aplică, sigur că da, trecerea la un alt nivel când vine vorba despre relația voastră. Este totuși un soi de demascare în această eclipsă, parcă se spulberă așa misterul și mirajul și cumva devenim mai conștienți și mai realiști sau ne convingem, ne maturizăm în anumite privințe, mai ales când vine vorba despre relații sau despre viața noastră, ce am făcut noi până acum. Este o turnură de situație și este o turnură de situație corectă și concretă care se produce în viețile voastre și care va aduce foarte mult beneficiu. S-ar putea să fie niște declarații de dragoste, apropierea de partenerul vostru sau, așa cum am spus, să puteți deveni părinți, poate unii dintre voi chiar bunici în această perioadă. Jupiter vă susține în acest moment să reevaluați viața, să reevaluați obiceiurile, să reevaluați practic și cariera și locul în care locuiți și chestiunile importante care țin de familie și să produceți o mare schimbare, să veniți cu noutate, pentru că noutatea vă bate la ușă, iar voi cu așa energie nu faceți decât să chemați, să manifestați lucruri bune în viața voastră. Ceea ce vă doriți voi se poate întâmpla, doar că trebuie cumva echilibrată o situație înainte. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru Rac cu ce vine energia din acest moment. Avem aici cuvântul răbdare și casa 8-a, casa intimității, zona de comunicare, când vine vorba despre tot ce ține de intimitatea voastră, despre resursele împărtășite cu partenerul vostru de viață, asul de cupe, o iubire care poate înflori acum, niște restricții care se pot ridica, cavalerul de bâte și nebunul.
Voi aveți parte de un nou început și vă explic imediat de ce. Pentru voi eclipsa se produce în casa a noua. Iar aici, în casa a noua, este vorba despre planuri mari de viitor pe care le puteți face, cursuri de lungă durată, specializare. Aici mai sunt implicați și socrii, aici avem și parte de chestiuni legale sau de judecătorie într-o anume privință. Tot aici găsim și relațiile internaționale sau străinătatea sau faptul că tu acum te poți transforma din elev în profesor, din student în înțelept. Este casa înțelepciunii și a spiritualității. Iar eclipsa vine cu un punct culminant, cu ceva ce ai amânat, care acum are nevoie de atenția ta imediată. Ai avut o aspirație înaltă, ai avut un plan care nu a putut fi dus la bun sfârșit. Poate te-ai căsătorit și acum îți dai seama că nu ai făcut alegerea bună sau poate ai amânat. Poate o decizie pe care ai luat-o anterior și am enumerat niște date și niște ani importanți au avut de-a face cu tot ceea ce s-a întâmplat în viața ta până acum, iar acum este momentul să corectezi ceva pentru că poți, fără teamă și fără frică. Mai este vorba despre faptul că Jupiter vă stă în casa a 12-a și vă dă foarte mult curaj. Cumva, poate unii dintre voi ați traversat situații imposibile, o iubire imposibilă, un loc de muncă imposibil. Poate a fost ceva legat de sănătatea voastră, poate ați avut niște dușmani ascunși care au lucrat așa în culise, v-au pus bețe în roate fără ca voi să știți și acum îi puteți demasca. Poate ați avut un ideal, poate ați avut un plan de viață, dar să spunem v-ați înșelat sau acum aveți ocazia să vă maturizați, să corectați niște lucruri care nu au funcționat pentru că nu merită nimeni să vă sacrificați pentru nimeni. Un vis de-al vostru se poate acum împlini, dar este nevoie de acțiune din partea voastră și este nevoie de foarte multă determinare, voință. Aveți ocazia să schimbați ceva doar pentru că vreți. Și nu spun a vrea în sensul egoist, ci spun aici că este nevoie de curaj, determinare și voință. Dacă voi vreți, puteți. Răbdarea. Dacă ceva nu s-a întâmplat pentru voi până acum, acesta este un moment oportun să încheiați ceea ce v-a blocat. Se pot, să spunem, încheia niște blocaje. Poate ați avut copii și pentru că trebuie să fiți un părinte responsabil, nu ați mai avut parte de viață socială în ultimii ani și acum puteți avea parte de viață socială, puteți să vă întoarceți la studii sau puteți să călătoriți, să vă faceți planuri noi de viață, dar și de călătorie, de ascensiune, la orice nivel. Poate fi o apropiere, să știți aici, de partener, pentru că este vorba despre casa a 8-a, sau poate descoperiți că din exterior așa ați avut neînțelegeri cu partenerul de viață, dar cauzate din culise, așa cum am spus, de terțe persoane, mai ales de socrii. Dacă relația cu socrii nu a mers bine, atunci aici se poate corecta, aici și acum. Sau poate acum ajungeți într-un parteneriat cu cineva și veți vedea că părinții partenerului sau partenerii vă sunt de real ajutor. Aici este vorba despre o pasiune, despre un moment din timp și din spațiu unde voi ați simți ceva pentru cineva sau se poate relua un așa nivel intens de pasiune și de iubire în viața voastră, mai ales dacă sunteți singuri. Voi aveți parte de un început și pentru că ați fost răbdători, lucrurile se pot derula foarte bine. Sau mai poate fi vorba despre faptul că ați fost poate ușor impulsivi, până la urmă și voi sunteți un semn cardinal care acționează, ați luat niște decizii pripite sau ați amânat luarea unor decizii pripite și acum este momentul să puneți în practică ceea ce sufletul vostru vă șoptește, pentru că sigur aveți un plan de viață foarte, foarte bun. Așa cum am spus, în relațiile deja formate poate exista aici o împăcare, o uniune, mai multă pasiune, mai multă atracție unul față de celălalt. Sau este vorba despre puritate și despre faptul că voi deveniți înțelepți, că undeva, cândva, cineva v-a fost maestru, v-a învățat, v-a arătat o parte foarte bună a vieții, de care acum puteți beneficia din plin, pentru că fie reluați niște lucruri, fie este vorba despre faptul că aveți o șansă să mai trăiți odată acel sentiment pur, frumos, de care ați avut parte. O nouă iubire, armonie în relație, armonie alături de copiii voștri sau un copil care se naște în familia voastră. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru Leu ce ne spune eclipsa. Oferte, noi oferte.
Și la nivel financiar și când vine vorba despre casa voastră și despre locul de muncă și despre sănătatea voastră, rutina voastră, sau poate apărea în viața voastră cineva care să vă sfătuiască, dar doar de bine. Aici avem planeta Marte și pe Pluton, o puternică influență de Scorpion, 10 de spade, asul de monede și regele de cupe. Să vedem despre ce este vorba. Pentru voi, eclipsa are loc în casa 8-a și aici regăsim resursele împărțite la nivel financiar cu ceilalți, găsim intimitatea, găsim subconștientul, temerile noastre, moartea și renașterea, fricile care acum se pot transforma în putere personală. Aici găsim datoriile, aici găsim și asigurările medicale, dar găsim practic și puterea personală să facem foarte multe lucruri, să transformăm durerea în bucurie. Este o casă foarte vulnerabilă care ne poate zgudui puțin pentru a ne arăta de fapt cât de puternici suntem. Aici se regăsește Neptun, aici se regăsește și Uranus. Poate la nivel de resurse împărțite, partenerul vostru de viață, dacă aveți unul, a avut de-a lungul timpului provocări, a fluctuat venitul său, poate ați avut partaj, poate ați avut datorii, poate ați avut tot soiul de lucruri care nu au depins în mod direct de voi, pentru care, uite, ați suferit o lungă perioadă de timp și ați ajuns la o încheiere de capitol. Puteți rambursa niște credite, puteți achita niște datorii, pentru că vă puteți face un plan de eșalonare a plăților foarte stabil, foarte sustenabil. Apar în viața voastră noi oportunități, o creștere financiară. De asemenea, apare stabilitate în zona relațiilor și în zona iubirii. Cineva vă poate declara iubirea, cineva acum este responsabil și matur, este deschis, acceptă că vă iubește, este deschis emoțional, dar și stabil emoțional, pentru că s-ar putea ca voi să fi avut aici parte de tot soiul de trăiri intense, de neîmplinire la nivel emoțional, la nivel de relație de iubire, care acum se poate transforma. Jupiter vă stă pe casa 11 a viitorului și vă ajută să vă extindeți, să vă lărgiți rețeaua de prieteni, să aveți planuri noi de viitor, să aveți încredere în tot ceea ce vă propuneți că poate fi realizat, pentru că așa și este. Este vorba despre dezvoltarea gândirii, a intelectului, a intuiției pentru voi. Dar este vorba și despre faptul că nu a fost momentul potrivit încă, pentru că Saturn va lucra de aici din casa 8-a pe zona fricilor, pe zona depresiei, pe zona lipsei de creativitate sau a curajului să începeți niște lucruri. Poate v-a făcut pe unii dintre voi mai timizi sau poate v-a restricționat așa cumva la nivel social, doar că în acest moment coguvernatorul eclipsei, Jupiter, vă ajută să răspândiți darul vostru. Darul vostru este iubirea, entuziasmul, bucuria și generozitatea, de care sigur că da, veți avea parte și voi la rândul vostru. Pentru voi aici este trecerea la un alt nivel de încredere. Când vine vorba despre relațiile conștiente 1 la 1 pe care le aveți, fie cu partenerul de viață, fie cu un prieten foarte bun, fie cu ai voștri clienți, totul se poate stabiliza acum. Veți ști cine este de încredere, în cine să aveți încredere, pe cine vă puteți baza și cine vă iubește, cine vă este loial, cine vă poartă cel mai bun interes, cine vă protejează, dar și cine nu. Iar pentru voi se încheie, uite, cineva vă face o ofertă, se încheie o perioadă de refuzuri, o perioadă de austeritate pentru unii dintre voi, o perioadă de neîmplinire și este absolut fabulos pentru că veți vedea că vă puteți face planuri noi de viitor. Unii dintre voi vă puteți chiar găsi un nou loc de muncă pentru că acum aveți acces la lucrurile pe care înainte nu le puteți accesa din diferite motive sau blocaje. Atenție de asemenea la sănătate și la rutina voastră, la echilibrul dintre viața profesională și cea personală, mai ales dacă aici factorul financiar a fost foarte important anterior, pentru că s-ar putea ca de-a lungul timpului din
cauza aceasta a planului financiar, voi să fi suferit în relațiile de iubire și uite că acum totul se poate corecta. Pentru că eclipsa scoate la suprafață toate lucrurile pe care noi le-am refuzat, pe care noi le-am îngropat adânc în subconștient, toate acele lucruri pe care le-am refuzat, dar despre noi înșine ne face conștienți de noi înșine, dar și de ceilalți. Și este o eclipsă fabuloasă pentru ca voi să începeți lucruri noi și să puneți niște limite sănătoase, mai ales dacă ați avut parte de parteneri evitanți sau de tot soiul de abuzuri când vine vorba despre partenerii voștri, despre clienți, despre parteneri de afaceri, prieteni buni sau despre zona aceasta financiară. Dacă ați avut niște pierderi, acum vă puteți regenera, pentru că Saturn va ieși din casa a 8-a în curând și tot aici va intra la anul nodul nord, adică ceva ce are legătură cu menirea voastră, vă puteți extinde. A fost doar o perioadă de maturitate sau de conștientizare pentru foarte mulți dintre voi, din care nu avem decât de învățat. O iubire nouă. Vă veți simți în siguranță în relațiile pe care le aveți sau puteți cunoaște pe cineva sau puteți regla niște conturi cu cineva de care v-ați despărțit. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru Fecioară cu ce vine această eclipsă, ce încheiere și ce început poate aduce. Și aici avem prosperitate, numărul 19 și Soarele, iar ca arhetipuri planetare avem Mercur și Jupiter. Guvernatorul vostru și pe Jupiter care vă susține pe zona de carieră, pe zona de transformare a profesiei, pe găsirea menirii voastre aici sau pe imaginea publică, pe numele și renumele vostru. Aici pot apărea schimbări și vom vedea imediat cu ce vă ajută eclipsa. Pajul de bâte, Cavalerul de spade și Cavalerul de cupe. Voi sunteți într-o etapă de noi începuturi și aici, când vine vorba despre noi începuturi, ne uităm la ce încheiem prin această eclipsă din Pești. Pentru voi are legătură cu casa a 7-a a relațiilor conștiente 1 la 1. Cu partenerul de viață, cu ai voștri clienți, cu partenerii de afaceri sau cu prietenii cei mai buni. Este casa lor și ce fac ei în raport cu voi înșivă. Astfel că partenerul de viață, sub o formă sau alta, vă susține pe voi în toate demersurile pe care le faceți acum pentru a putea să existe dezvoltare personală atât pentru voi cât și pentru relația voastră de cuplu. Cumva, partenerul de viață se poate acum reorienta, se poate vindeca, poate scăpa de niște obiceiuri vechi care nu sunt benefice, de niște dependențe vicii, mai ales când vine vorba despre alcool, sau tot soiul de alte lucruri nesănătoase. Deci, din această perspectivă, puteți să respirați ușurați, pentru că există voință aici, dar există și acțiune, există și determinare din partea partenerilor să corecteze la nivel de comportament, la nivel de trăire, de simțire, tot ceea ce nu funcționează bine când vine vorba despre relația cu voi. Apoi, la nivel de carieră, este vorba despre o schimbare majoră în care acum să aveți încredere, să mergeți înainte și să învățați, pentru că avem Cavalerul de spade aici. Tot ce urmează în perioada următoare pentru voi este despre a acumula noi informații pentru a mă regenera, pentru a urca ierarhic, pentru a mă dezvolta mai mult, pentru a-mi schimba direcția în viață. Și este o direcție bună, este o direcție de suflet, este o direcție care are în spate empatie, emoție, să faci bine și când bine faci, bine găsești. Dacă sunteți singuri, este o perioadă foarte bună să întâlniți pe cineva. Perioada voastră de singurătate este pe punctul de a se încheia, desigur, dacă vă și doriți acest lucru. Este vorba despre a trece la următorul nivel alături de cineva, dacă aveți deja o relație care nu știați către ce se îndreaptă, care nu știați cum și către ce duce, mai ales pentru că voi aici l-ați avut și pe Saturn în casa a 7-a, îl aveți pe Neptun, da, lucrurile merg bine sau o perioadă lungă de timp ați băgat așa sub preș, tot ce nu a funcționat, ați acceptat, v-ați sacrificat, dar acum Saturn vă spune
Vine vremea să devii mai serios, să te maturizezi, poate tu trebuie să faci un pas în beneficiul relației tale, poate tu trebuie să te maturizezi, nu doar partenerul tău de viață, sau este acum momentul oportun, perfect aliniat, să faci pași importanți către o nouă carieră, către un nou loc de muncă sau către un parteneriat mai stabil alături de cineva. Să te așezi practic la casa ta și uite că totul este bine când se termină cu bine, pentru că ai și susținere, pentru că vei întâlni, dacă nu ai pe nimeni acum în viața ta, un partener care îți corespunde la nivel emoțional, simte ca tine, gândește ca tine, dar este vorba și de a trece la un alt nivel în relația pe care deja o ai. Mai multă comunicare, mai multă emoție în ceea ce se întâmplă în viața ta de cuplu. Se poate încheia acea perioadă de nesiguranță, pentru că aici este doar un paj de bâte, este vorba despre curaj, să treci la acțiune pentru că te așteaptă prosperitate. Ești prosper în zona relațiilor, începe o perioadă bună, dar și la nivel de carieră, să știi că poate începe o perioadă foarte bună, poți avea un nou loc de muncă sau poți fi avansat sau poți pur și simplu, sub o formă sau alta, să începi să culegi roadele muncii tale, care nu vor fi deloc puține sau mici. Numărul 19, Soarele. Te ajută această eclipsă să închizi un ciclu puternic de 9 ani, din care ai avut doar de învățat. Am enumerat datele la care să ne uităm cu atenție, pentru că au un sens evenimentele de atunci în viețile noastre și uite că acum Soarele nu este eclipsat, ci va avea putere să strălucească și să-ți aducă ție pe casa întâi acolo o nouă viață. Pentru voi, practic, este o întoarcere la 180 de grade și este redefinirea viziunii despre viață, dar și redefinirea părerii, viziunii celorlalți despre voi. Este mai multă eficiență, maturitate, structură, determinare, voință, dar și iubire în viața voastră din acest moment înainte. Sigur că voi veți fi direct responsabili să activați acest potențial al prosperității și al bucuriei vieții în viețile voastre, pentru că el deja există. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru Balanță ce însemnătate are acest eveniment al eclipsei pentru voi. Metamorfoză și avem numărul 7. La nivel de relații avem aici fix Luna, dar și pe Pluton, care ne ajută să ne transformăm. Ceva în relațiile voastre se transformă, voi aveți o sclipire de geniu aici. Chiar dacă până acum ați fost singuri sau chiar dacă doar singuri trebuie să conștientizați niște lucruri, relațiile voastre se pot transforma la 180 de grade. 5 de monede, îndrăgostiții și magicianul. Relațiile voastre se transformă, mai ales dacă sunteți singuri sau dacă v-ați simțit singuri în ultima perioadă. Să vedem, pentru voi eclipsa se produce în casa a 6-a, iar aici avem rutina, sănătatea, animalele de companie, locul de muncă, colegii de la locul de muncă sau mediul de la locul de muncă. Mai avem și mai regăsim aici dușmanii noștri declarați, pe cei care ne înfruntă în fiecare zi sau ne declanșează tot soiul de trăiri care nu sunt benefice pentru noi, dar și mentorii. Iar această eclipsă este de 2 ori mai potentă decât o lună plină, practic aprinde reflectorul aici și spune, uite, aceste lucruri trebuie încheiate, reevaluate, concluzionate. Pentru că s-ar putea să te sacrifici prea mult pentru ceilalți sau să lucrezi prea mult și să nu ai timp de tine sau să lucrezi prea mult și să nu ai grijă de tine și de sănătatea ta. Sau din cauza că tu ești foarte ocupat, nu ai timp de o relație de iubire foarte prosperă, așa, foarte, să spunem, armonioasă. Pe voi vă susține Jupiter din casa a 9-a. Când vine vorba despre credințe, spiritualitate, despre străinătate, despre chestiuni legale, despre cursuri sau specializări în domeniul educației, dar și despre tot ceea ce ține de credința voastră, înțelepciunea voastră. Și este un foarte bun prilej acum să schimbați lucrurile care nu funcționează, să trasați niște limite sănătoase când vine vorba despre codependență, despre nevoia de a avea pe cineva alături sau dependența față de muncă sau pur și simplu să vă ignorați sănătatea corpul fizic pentru că sunteți prea ocupați sau pentru că trebuie să aveți grijă de cei din jurul vostru. Voi l-ați avut pe Saturn aici, în casa a 6-a, când vine vorba despre locul de muncă, despre rutină, care sigur că a lucrat și cu Jupiter aici pe zona chestiunilor legale. Niște restricții poate la nivel
legal sau acum puteți avea parte de o reușită. Și când vorbim despre străinătate, vorbim despre a pleca în călătorii lungi, a obține o cetățenie nouă, a vă reloca în străinătate sau despre chestiuni legale, despre instanțe de judecată care acum se pot clarifica. Sigur că această eclipsă vă poate aduce unora dintre voi nevoia unui nou loc de muncă sau oportunitatea fabuloasă să vă angajați, să vă găsiți un alt loc de muncă pentru a prospera la nivel financiar. Metamorfoză înseamnă schimbare totală, înseamnă pur și simplu transformare, nu doar la 180 de grade, ci la fix 360, practic o iei de la început, se închide un cerc, se completează o situație și luați aminte la datele și la anii pe care i-am menționat anterior, pentru că se închide un ciclu puternic de 9 ani în care ați avut o grămadă de situații, dar care v-au schimbat și v-au schimbat în bine. Puteți întâlni pe cineva, puteți trece la un alt nivel alături de partenerul pe care îl aveți, pentru că în sfârșit cumva vă apropiați unul de celălalt mai mult sau aici a existat o problemă în parteneriatele voastre, unde din nevoie, din codependență v-ați apropiat de oameni și în sfârșit pică mirajul, se spulberă misterul și voi deveniți foarte realiști, foarte eficienți, cu picioarele pe pământ și de acum înainte știți ce vreți. Și asta vă ajută să vă vindecați pentru că puteți prospera, puteți ajunge să vă extindeți foarte mult. Mai este aici o chestiune legată de mama sau de o energie feminină din viața voastră, o soră, frații mai mici, dacă aveți surorile mai mici, dacă aveți tot ceea ce ține de familia voastră extinsă și de neam, care a avut un impact considerabil și important în viața voastră până acum, sau evenimente alături de aceștia sau care implică pe aceștia, cumva v-au făcut să treceți prin acest proces al schimbării majore de-a lungul anilor, dar care se încheie. De acum sunteți voi cu viața voastră, cu iubirea voastră, cu menirea voastră, cu ceea ce doriți să faceți, pentru că sunteți susținuți în această direcție. Pentru că va fi de mare importanță sau de maximă importanță să vă puneți în primul rând pe voi pe primul plan și nu într-un sens egoist, ci să aveți grijă de sănătatea voastră. S-ar putea să fi fost de-a lungul timpului tot soiul de mici simptome misterioase așa, pe care nu le-ați putut identifica, fie găsiți acum un diagnostic corespunzător, un diagnostic corect pentru afecțiunile voastre, fie identificați cauza emoțională sau mentală din spatele unei condiții medicale și puteți începe un tratament în această direcție. Aveți puterea de a vă transforma viața și luați-o fix așa. Uitați-vă la anii pe care i-am menționat, pentru că aveți foarte multă putere în mâinile voastre să schimbați tot ceea ce nu funcționează pentru voi acum. Este multă înțelepciune aici, manifestarea unei dorințe foarte puternice, un vis împlinit pentru unii dintre voi. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru Scorpion cu ce informații vine această eclipsă și ce aduce. Prosperitate și 19 numărul Soarelui. Aici avem planeta Mercur și pe Jupiter. Accesarea înțelepciunii ancestrale, înțelepciunea din voi, maturitatea, încheierea unor situații de viață foarte, foarte, foarte complicate. 8 de spade, cavalerul de cupe și Soarele, sigur că da. Dragii mei, așa cum am menționat și în partea introductivă a acestei emisiuni, acele date și acei ani au un impact major în viețile voastre, s-au întâmplat evenimente pe care poate nu le-ați conștientizat la vremea respectivă, care au dus la momentul prezent. Se închide un ciclu puternic de 9 ani, care sigur că va da tonul unui alt ciclu puternic de 9 ani, dar și următorul ciclu de eclipse. Iar pentru voi aici înseamnă vulnerabilitate, înseamnă puterea de a te transforma, puterea de a transforma durerea într-o super putere. De altfel, pentru voi eclipsa are loc pe casa a 5-a a iubirii, a romanței, a copiilor, a bucuriei vieții, a proiectelor, a entuziasmului, a hobby-urilor, a aventurilor și a riscului. Iar voi sunteți foarte serioși așa când vine vorba despre toate aceste lucruri, pentru că există aici putere foarte multă la mijloc. Pentru voi este foarte important să vă regăsiți profund într-un partener sau să vă identificați profund cu cauza pentru care luptați sau la care lucrați. Casa 8-a este casa voastră de drept, iar
pe Jupiter, co-guvernatorul acestei eclipse, îl regăsim în casa 8-a, acolo unde vorbim despre resursele împărtășite cu ceilalți, despre transformare, intimitate, psihologie, terapie, moarte și renaștere, despre datorii, despre asigurări medicale, chestiuni medicale, dar și despre banii partenerului. Sau despre capacitatea de a fi vulnerabil și de a accepta niște lucruri care nu au funcționat pentru a putea trasa niște limite sănătoase de acum înainte. În casa a 5-a îl avem pe Neptun acum în conjuncție, care ne-a făcut foarte idealiști, este în retrogradare până pe 7 decembrie și ne slăbește așa puțin, ne lasă să vedem cu mintea mai limpede, mai clar, dacă nu cumva am idealizat iubirea sau dacă nu cumva ne-am îndrăgostit prea repede sau dacă nu cumva ne-am îndrăgostit de-a lungul timpului de imaginea sau de potențialul unui om și nu de omul în sine. Pentru că aici îl avem pe Saturn, care în ultima perioadă, cel puțin de când a intrat în semnul Peștilor, s-ar putea să fi venit cu voi aici cu lipsă de distracție, cu lipsă de chef de viață, cu lipsă de bucurie, cu provocări în relațiile cu copiii, cu lipsă de curaj să faceți niște lucruri anume, cu destul de multă frustrare și poate pentru unii dintre voi cu depresie, pentru că el vine cu energie foarte grea. Și uite că acum aveți ocazia să îndepărtați toate acele lucruri, pentru că dacă Neptun v-a făcut visători, Jupiter acum din casa 8-a vă face puternici și Saturn de aici din casa 5-a vă face foarte realiști. Foarte realiști. Ori se concretizează niște relații, ori se reglează niște relații, ori scăpați de niște chestiuni karmice foarte, foarte profunde, pentru că aveți soarele aici de 2 ori ca și simbolistică. 19 și 19. Richard Rudd vorbește la numărul 19 despre codependență și sacrificiu și sper să nu mă înșel, dar cred că nu mă înșel. Asta înseamnă că voi ați intrat tot timpul în relații de codependență, v-au atras oameni care sigur că aveau cumva legătură cu voi, vă reflectau, vă oglindeau niște lucruri importante sau i-ați luat ca reper, ca și părți care vă lipsesc vouă din partea aceasta a planului fizic sau a planului material. În sensul că i-ați asemănat foarte mult, poate cu părinții, sau au existat așa niște atracții foarte puternice între voi și cineva anume și nu ați identificat exact cauza. Acum toate acele lucruri se pot îndepărta de voi și puteți întâlni pe cineva, dar care să fie sănătos și normal la cap, să intrați într-o relație armonioasă, să fie bucuria vieții. Se reaprinde, se recâștigă, se redobândește, revine în viața voastră bucuria vieții, se armonizează ceva la nivel de relație, de iubire în sufletul vostru, când vine vorba despre cum priviți voi viața, despre lucrurile care vă bucură. Uite că nu prea ați avut parte în ultima perioadă și în acest moment eclipsa vă ajută să vă eliberați de codependență, sacrificiu, lucruri toxice, să puneți limite sănătoase până și copiilor voștri sau pur și simplu să vă deschideți inima și să vă înțelegeți mai bine cu ai voștri copii, dar și cu părinții voștri, chiar dacă nu mai sunt printre noi. Pentru că s-ar putea să-i fi găsit pe ei vinovați, să-i fi judecat, să aveți o părere, dar foarte determinată așa despre relația cu părinții voștri și toate acele lucruri nu au făcut decât să vă împiedice din evoluția voastră personală. Este o eclipsă foarte spirituală care vă ajută să vă stabilizați la nivel de relație și să începe să vedeți viața cu mai mult roz în ea, să vă eliberați de blocaje și să aveți acces și la bani și la un hobby pe care îl puteți monetiza acum și la noi planuri de viață care sunt sustenabile și care sunt bune și benefice pentru voi, dar și pentru sănătatea voastră. Practic se termină o perioadă a idealismului și începe o perioadă a realismului și veți vedea că vă veți permite cumva să zâmbiți mai mult, să vă bucurați mai mult de viață. Vă susține energia să vă bucurați mai mult de viață. Atenție și la sănătate pentru unii dintre voi, mai mult optimism și mai multă voie bună, pentru că se poate, pentru că aveți acum, uite, prin gândurile voastre, dacă vă schimbați modalitatea de a gândi aici cu blocajele acestea, vă ajută Jupiter să vă extindeți, să aveți și acces la mai mulți bani prin venituri pasive, prin tot soiul de mici afaceri pe care le puteți face, pentru că este undă verde către prosperitate. O linie foarte prosperă, un potențial foarte prosper se întrevede aici pentru voi, pe care desigur că voi îl veți activa prin propria voastră intenție. Vă doresc mult bine, merg către următorul semn.
Să vedem pentru săgetător cu ce vine această eclipsă și ce scoate la suprafață. Conștiință înaltă și numărul 17, omnisciență, clarviziune, dar și o opinie. Poate un mod rigid de a gândi sau lipsa unor informații foarte importante din viața voastră, deschiderea percepției acum, o intuiție mai bună. Îl aveți pe Mercur aici și Luna, 4 de cupe, Regina de bâte și 8 de bâte. Evoluție și schimbare. Pentru voi, eclipsa are loc în casa a 4-a. A spațiului locativ, a părinților, a rădăcinilor noastre, a trecutului sau a proprietăților pe care le avem, unde acum se încheie ceva sau vreți să faceți niște schimbări care sunt foarte, foarte sustenabile. Fie v-ați muta recent, fie vă veți muta, fie vreți să vă mutați de aici, sau există o schimbare când vine vorba despre conceptul de familie și în chestiuni pe care s-ar putea să le aveți în legătură cu tatăl, dar și cu familia, cu mama, cu părinții, fie când vine vorba despre faptul că ați tot zăbovit într-o anume etapă din viața voastră și acum treceți la următorul nivel. De ce? Pentru că aici îl aveți în conjuncție acum pe Neptun, care vine cu tot soiul de aspirații, de idealism, de decepție, de lucruri care nu prea sunt așa parte din planul concret, dar și cu Saturn, care v-a ajutat să vă maturizați, care nu v-a lăsat să faceți niște investiții până acum, pentru că poate nu era momentul oportun când vine vorba despre piața imobiliară sau poate este vorba despre ridicarea unor restricții, despre îmbunătățirea relațiilor cu părinții. Fie ați avut-o pe mama alături, fie mama aici este cea care acum are nevoie de atenția voastră sau relația cu mama are nevoie de atenția voastră, pentru că din anumite cauze poate unii dintre voi nu v-ați simți bine. Când noi ne respingem, spre exemplu, părinții, nu avem o relație bună nici cu viața, pentru că ei ne-au dat viață. Iată cum aceste lucruri se pot transforma în perioada ce urmează și veți avea parte de ajutor din partea acestei energii feminine sau ar trebui curățată relația cu o energie feminină matură din viața voastră, mama preponderent, dar poate fi și o figură maternă pe care voi ați avut-o. Sunteți la început de drum, voi construiți acum pas cu pas și s-ar putea să nu mai aveți chiar așa de mult chef să o luați de la început, atât că energia vă susține și vă ajută să vă dezvoltați, să o luați de la început. Practic, sunteți în pragul unui nou început sau ați fost în ultima perioadă și se închid 9 ani, un ciclu puternic de 9 ani, plin de transformare, plin de lucruri care poate nu v-au plăcut neapărat mereu sau plin de lucruri care nu au fost posibile, la care v-ați gândit și pe care nu le-ați putut atinge, nu le-ați putut materializa, doar că de acum energia vă lasă în pace și vă puteți extinde și când vine vorba despre relații, puteți trece la un alt nivel, unii dintre voi vă puteți căsători, alții dintre voi puteți pur și simplu prin intermediul celorlalți să aveți tot soiul de conștientizări care vă ajută și vă împuternicesc pe voi să faceți pe cont propriu niște lucruri pe care înainte nu îndrăznea să le faceți. Dacă sunteți singuri, poate apărea acum în viața voastră cineva cu care lucrurile, să știți, să se deruleze foarte, foarte repede, pentru că este o perioadă foarte bună pentru relații, pentru voi, dar este și o persoană foarte determinată. Exact așa cum aveți voi nevoie. Relațiile pentru voi înfloresc. Așa cum am spus, vă puteți căsători, se pot regla niște conturi vechi, cineva dacă v-a respins înainte, acum este dispus să stea de vorbă. Este vorba despre o încărcătură spirituală foarte puternică și despre niște chestiuni karmice pe care voi le-ați traversat în ultima perioadă, dar pe care acum Jupiter vă ajută să le discutați, să le integrați, să le înțelegeți pentru a le lăsa deoparte. De asemenea, pot fi chestiuni care au legătură cu locul de muncă, unde să învățați o nouă profesie sau unde să primiți o responsabilitate în plus, să fiți promovați și să fiți nevoiți să învățați procedural de la capăt noul rol. Este o perioadă benefică pentru voi, voi veți resimți mai puternic ca ceilalți această eclipsă fiind un semn mutabil, dar tot răul spre bine. Veți avea, începând cu această perioadă, mai multă claritate, vă veți convinge dacă v-ați înșelat sau nu în anumite privințe și veți ști exact pe ce tărâm pășiți, ce pași aveți de făcut. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru Capricorn ce ne spune această eclipsă.
Avem mușețelul și pace interioară, un ciclu de 9 ani, foarte interesant. Wow! Liniște. Se reglează niște chestiuni care au legătură cu familia. Uite, judecata, soarele și luna, yin și yang, echilibru, regele de spade și 5 de bâte. Pentru voi această eclipsă are loc în casa a treia, iar aici regăsim în primul rând frații mai mici, frații în general, surorile, familia extinsă, cartierul, comunitatea, activitatea noastră zilnică, gândirea, intelectul, toate cursurile care au o durată mai scurtă, toate informațiile pe care noi dorim să le achiziționăm, să le învățăm, toate lucrurile care țin de comunicare, dar și de vecini. Acum, pentru voi, Jupiter, care este și el co-guvernator, se regăsește în casa a 6-a. La nivel de sănătate, la nivel de rutină, loc de muncă, la nivel de tot ce ține de mentori sau de dușmani ascunși, iar foarte, foarte important aici în casa a treia unde se produce eclipsa, îl avem pe Neptun, lucruri care n-au fost clare sau aspirații pe care le-am avut, n-am fost sigur multă vreme ce s-a petrecut acolo, comunicare neclară, cu tot ce am enumerat în legătură cu casa a treia, dar și pe Saturn. Restricții, restricții, restricții. Nu pot să învăț pentru că nu am timp, pentru că trebuie să mă duc la locul de muncă, nu am o relație bună cu familia extinsă, tot soiul de provocări cu vecinii în comunitatea în care sunt. Vreau să mă mut din această comunitate, din acest cartier. Și toate aceste lucruri devin posibile acum. Puteți merge și la cursuri de perfecționare, puteți să știți să vă schimbați și modul de a gândi pentru că aveți cum. Voi aici aveți o urcare pe scara ierarhică, o ascensiune pe scara ierarhică sau cumva sub o formă sau alta vi se dă dreptate, vă convingeți voi că ați avut dreptate în anumite privințe. Este vorba despre pace interioară. Voi vă liniștiți. Vă liniștiți pentru că știți acum ce vreți de la viață, ce funcționează și ce nu. Iar aici sunt terțe persoane sau conflictele pe care le-ați avut fie cu locul de muncă, fie la locul de muncă, fie incapacitatea de a vă găsi un loc de muncă sau blocaje în găsirea unui loc de muncă propice pentru voi, bun pentru voi, sau în relația cu neamul vostru, mai poate fi și relația cu părinții. Acum se clarifică niște situații foarte complicate de viață și se închide acest ciclu puternic de 9 ani, mai ales luând în considerare datele și anii pe care i-am menționat. Voi ați pus foarte mult presiune pe voi înși vă și ați fost cel mai mare dușman al vostru în ultima perioadă, cel puțin în ultimii 9 ani, ați pus foarte multă presiune pe voi, iar acum energia vă recomandă poate să nu mai gândiți cu voce tare de multe ori sau să fiți un picuț mai atenți la modul în care comunicați sau la ce spuneți sau la gândurile voastre, pentru că poate până acum v-ați făcut o opinie, v-ați făcut o părere despre niște lucruri, dar lucrurile nu erau chiar așa cum vă gândeați voi, poate ați fost puțin subiectivi în anumite privințe și aveți ocazia acum să dați dovadă de realism, de înțelepciune pentru a vă schimba și pentru a vă îmbunătăți viața, pentru că puteți relua niște lucruri care v-ar aduce foarte multă pace interioară. Aici este și o relație cu cineva, poate ați opus rezistență până acum unei noi relații sau poate ați avut tot soiul de conflicte în relațiile voastre, doar pentru că voi ați știut că lucrurile se pot face într-un fel anume. Aici este relația cu unul dintre părinții voștri care a fost absent sau absent emoțional și uite că acum vă puteți relaxa pentru că partenerul sau partenera voastră de viață nu este părintele vostru care a fost absent sau absent emoțional. Poate fi pentru unii dintre voi o nouă mutare din cartier, poate fi pentru unii dintre voi o specializare formidabilă când vine vorba despre locul de muncă, poate fi, exact cum am spus, o ascensiune, o îmbunătățire a relației pe care o aveți deja sau poate fi vorba despre trecerea la alt nivel și la locul de muncă, dar și în relația pe care o aveți. Voi aveți nevoie de niște limite sănătoase pentru că sunt aici foarte mulți oameni care vă încalcă limitele personale sau voi, sub o formă sau alta, ați dat în permanență unor oameni niște lucruri pe care nu le-au meritat. Mai este vorba aici despre casa lui Jupiter, despre casa a noua din astrologie, care are legătură cu chestiuni legale care se pot finaliza, cu niște treburi care țin de partaj, succesiuni, certuri între frați și așa mai departe, pe cale legală. Poate fi vorba și despre pensie alimentară pentru unii dintre voi,
despre lucruri care țin de străinătate sau despre faptul că nu v-au fost recunoscute până acum meritele. Voi aveți o pregătire și poate lucrați undeva unde nu folosiți studiile pe care le aveți. Puteți să vă găsiți un loc de muncă care are legătură cu studiile voastre sau pur și simplu vă puteți specializa pentru a putea fi mai prosper din punct de vedere financiar. Pentru voi aici este ceva la nivel de credință, se schimbă ceva total și complet și este doar de bine pentru că vă susține Jupiter. Atenție la sănătate, s-ar putea să omiteți niște lucruri importante când vine vorba despre sănătatea voastră sau să nu vă luați în serios corpul fizic, sănătatea, să aveți provocări pe aici cu coloana vertebrală, cu membrele inferioare, cu articulațiile. Mai multă atenție în zona sănătății, este vorba și despre a face pace, a plana un conflict. Această eclipsă aduce la suprafață ce nu funcționează pentru a fi rezolvat și este doar de bine. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru Vărsători despre ce este vorba, ce aduce această eclipsă. Numărul 8 și încrederea. Iar aici avem Luna și pe Pluton. Chestiuni care țin de încredere, iar pentru voi eclipsa, să știți că are loc în casa a doua. La nivel financiar, stimă de sine, mai multă încredere în voi înșivă. Să vedem ce ne spune și tarotul. Asul de spade, multă claritate. Pajul de spade. 6 de bâte. Este vorba despre stimă de sine, este vorba despre planul financiar, despre tot ce are legătură cu relațiile voastre de iubire, unde poate nu ați avut încredere sau poate unde până acum ați luat niște decizii, dar destul de impulsiv sau nu ați avut răbdare să cunoașteți foarte bine oamenii de care v-ați îndrăgostit sau pe care i-ați dorit aproape. Încredere la nivel de intimitate, încredere când vine vorba despre banii partenerului, despre resursele împărtășite cu ceilalți, încredere în intimitatea voastră, v-a fost greu să vă deschideți sau vă este greu să vă deschideți față de oamenii cu care aveți o relație conștientă unul la unul destul de apropiată, pentru că de-a lungul timpului poate v-au trădat, v-au rănit sau au profitat de voi, mai ales când vine vorba despre planul financiar. Poate nu doar la nivel de plan financiar, dar în tot cazul există aici o provocare. Apoi, avem de-a face aici în casa a doua cu banii, cu stima de sine, cu banii munciți de voi, cu resursele voastre financiare, dar și cu modalitatea în care câștigați banii. Aici se regăsește Neptun, care poate pe unii dintre voi vă face foarte cheltuitor sau nu aveți acest dar al educației financiare, nu sunteți foarte calculați când vine vorba despre investițiile voastre și acum aveți un foarte bun prilej să faceți aceste lucruri, fie pentru că Saturn v-a pus niște limite și nu ați mai avut acces la finanțe ca anterior sau poate a venit nevoia de a vă calcula mai bine veniturile sau de a fi mai organizați la nivel financiar pentru că a intervenit un nivel de responsabilitate sau pentru că a trebuit să dați dovadă de maturitate și responsabilitate. Și toate aceste lucruri se datorează casei a 5-a, unde se regăsește Jupiter acum pentru voi, casa a 5-a care vorbește despre relația de iubire, copiii voștri, relația cu copiii, pasiunea, bucuria vieții, când vorbim despre proiecte sau hobby-uri pe care le puteți monetiza. Cel mai bun loc de muncă pentru voi este acela care vă aduce satisfacție personală, dacă vă face și plăcere sau mai ales dacă ați transformat hobby-ul sau sunteți foarte buni la ceva în profesie. Pentru voi se încheie, să știți, ceva ce are legătură cu nesiguranța la nivel financiar, fie sunt semnarea de noi contracte, dacă sunteți antreprenori, sau semnarea unui nou loc de muncă, unde va trebui să învățați de la zero ceva, dar aveți foarte mult succes, sunteți foarte susținuți, este extraordinar de bine. Avem numărul 6, care are legătură cu sănătate, vitalitate, rutină sănătoasă, bună, dar și loc de muncă, colegi, echipă foarte bună, vă puteți găsi o echipă foarte bună alături de care să ajungeți să prosperați atât voi cât și ei. Este vorba despre încrederea în celălalt și aici la nivel de încredere se schimbă niște lucruri pentru voi, ies la suprafață niște lucruri care trebuie corectate, care trebuie regândite, reevaluate pentru ca voi să aveți parte de un nou început.
Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie așa nevoia de minimalism în viața voastră sau să fiți nevoiți să vă restrângeți cumva cu cheltuielile, dar pentru un scop mai înalt, higher purpose, adică să faceți ceva mai inteligent cu banii voștri, să investiți în niște lucruri care au randament mai bun, să le spun așa. Pentru alții dintre voi pot aduce aceste evenimente actuale o nouă relație de iubire, apropierea de partenerul de viață, trecerea la un alt nivel, o căsătorie pentru unii dintre voi sau o discuție foarte serioasă. Iar pentru unii dintre voi o sarcină, un copil, adopție poate fi aici sau copiii voștri acum au niște realizări formidabile care pe voi vă ajută să vă recăpătați încrederea în voi înși, vă ridică stima de sine pentru că, nu știu, poate ați avut în copilăria voastră niște provocări și copilul vostru interior acum se vindecă cu ajutorul copiilor voștri. Este o energie fabuloasă care pe voi vă ajută să studiați mai mult, să vă regândiți planurile de viață și să aveți mai mult succes și la nivel financiar, dar și când vine vorba despre relațiile voastre. Când vine vorba despre trecut, există aici o alchimie, o discuție care poate avea loc care aduce succes. Succesul nu înseamnă că aduce ceea ce vreți voi, înseamnă că aduce ceea ce este nevoie pentru voi în acest moment. Poate voi nu aveți acces la toate informațiile, dar se întâmplă lucrurile exact așa cum aveți nevoie. Sunteți omul potrivit, la locul potrivit și este doar de bine. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru pești, pentru voi, dragii mei, această eclipsă este foarte puternică, sigur că închide un ciclu de 9 ani, așa cum am menționat, și aduce grație și intuiție, parteneriate foarte stabile. Și îl aveți aici pe Jupiter, care este guvernatorul vostru, și pe Venus, practic pe cei doi benefici din astrologie. Înțelepciune foarte multă, iubire foarte multă. Lebăda semnifică iubire. 7 de spade, 4 de bâte, 8 de cupe. Pentru voi eclipsa are loc pe casa 1, iar această casă 1 vorbește despre aspectul fizic, viziunea despre viața pe care o aveți, planurile de viață pe care le aveți, impactul pe care îl aveți voi în societate sau cum vă văd ceilalți, inclusiv corpul fizic. Apoi, aici pe casa 1 se regăsește acum Neptun, care va ținut așa în șahmat o lungă perioadă de timp, este în retrogradare până pe 7 decembrie, urmând ca anul viitor să se mute în Berbec, adică pe casa voastră a doua, când va trebui să fiți mai atenți la cheltuieli. Dar până în anul următor trebuie să luăm în calcul faptul că această eclipsă ne aduce o prefață tot anului următor. Să știți că nodul nord va intra aici, voi veți avea un impact major în viața voastră, vor apărea foarte multe schimbări, dar veți avea un impact major și la nivel de colectiv, la nivel social sau în viața oamenilor pe care îi aveți prin preajmă, mai ales când vine vorba despre familia voastră. Pe casa 1 aici îl aveți pe Saturn, Saturn care vă ajută foarte mult să fiți foarte realiști și să faceți acele lucruri pe care nu vreți să le faceți, dar care sunt absolut necesare. Sau să vă maturizați, sau să nu mai visați cu ochii deschiși la lucruri care sunt imposibile. Să fiți foarte ancorați în realitate pe această axă Fecioară-Pești. Lucrurile se pot desprinde foarte ușor de concret și pentru voi acum este momentul oportun să fiți maturi și realiști și să faceți toate schimbările de care aveți nevoie pentru a prospera, pentru a putea triumfa în această viață, să vă îndepărtați de codependență și de sacrificiu, de mitul martirului și de senzația de victimă atunci când poate nu a fost cazul, sau dacă ați avut parte de abuzuri, de tot soiul de abuzuri, de tot soiul de oameni care v-au mințit, v-au trădat sau au avut parte de vicii, să vă îndepărtați de aceștia pentru că aveți puterea să o faceți. Aveți sprijin și parteneriate și din partea familiei, dar și din exteriorul vostru. Jupiter vă stă pe casa a 4-a, când vine vorba despre spațiul locativ, casă, părinți, familie, unde se pot regla acum lucruri și unde puteți să înțelegeți că voi ați avut parte de nesiguranță, v-ați temut din cauza lucrurilor care s-au întâmplat în casa copilăriei voastre sau ați pornit așa încă de mici, rădăcinile voastre acum se pot uda cu iubire pentru a prospera în viața de adult, pentru a vă schimba viața, dar și relațiile pe care le aveți cu familia voastră actuală sau cu cei din jurul vostru. Poate apărea cineva nou în viața voastră, este vorba aici despre grație, despre a nu vă mai autosabota.
Este un punct culminant, este trezirea la realitate. Realitate versus idealizare. Îmi dau seama că în ultimii 7-9 ani am avut așa o părere despre tot ceea ce mă înconjoară și uite că acum m-am înșelat. Fac un pas înainte, trec la următorul nivel, accept niște lucruri, mă vindec, pentru că este pentru voi un an puternic pentru vindecare, iar această eclipsă vă ajută să vă vindecați de toate fricile voastre, sigur că luate rând pe rând. Aici, pentru unii dintre voi a existat o traumă, o despărțire a voastră, a părinților voștri, ceva, o despărțire de casa copilăriei, o dezrădăcinare, o plecare dintr-un loc de care voi v-ați atașat foarte puternic și încă de atunci au intervenit în viața voastră poate blocajele sau acest autosabotaj. O strategie de viață, dar care nu a dat mereu roade, pe care aveți acum ocazia să o rescrieți de la zero pentru că puteți. Sunteți susținuți foarte, foarte, foarte mult de energia momentului prezent, dar și de mari benefice a astrologiei. La nivel financiar, la nivel de relație, să întâlniți pe cineva sau să vă fie bine în relația pe care o aveți, să fie armonie la voi în casă, dar trebuie să deveniți conștienți de niște lucruri, să acceptați niște lucruri și să nu mai fiți cumva într-o sferă a sacrificiului când vine vorba despre ceilalți clienți, să vă apreciați corect munca, parteneri de afacere, să fiți conștienți că vă puteți descurca și pe cont propriu sau în relația cu partenerul de viață, să aveți senzația că depindeți de acesta într-o măsură sau alta. Nu depindem de nimeni, suntem de sine stătători, singuri venim și singuri plecăm. Și uite, 8 de cupe vă duce către 9 de cupe, către un vis împlinit. Așadar, pentru voi se închide un ciclu puternic, ascultați datele și anii pe care i-am menționat în introducere și luați-o ca atare, pentru că pas cu pas, pas cu pas, voi sunteți pe punctul de a încheia niște lucruri foarte, foarte puternice și de a ajunge la un potențial maxim și fabulos în viața voastră de împlinire, de bucurie, de fericire, în relațiile de tot felul. Pentru cei care doriți să vă faceți o schimbare de aspect fizic, de look, nu este neapărat un moment potrivit, este un moment potrivit dacă vă doriți o dietă, o remodelare corporală, dar nu neapărat, să știți, chirurgie estetică, ci mai degrabă dietă pentru a pierde kilograme în plus, pentru a vă simți voi mai vitalizați, mai sănătoși, așa cum aveți voi nevoie în acest moment. Și aveți pe de-o parte aici iubirea, aici soarele și luna și să vă îndreptați de tot ceea ce este toxic în viața voastră, chiar și de ceea ce faceți voi și este autosabotaj. Poate aveți o preferință pentru dulciuri, chestii de genul acesta. Tot ce este codependență și viciu acum poate ieși la suprafață ca într-o oală sub presiune pentru ca voi să reevaluați, să rectificați, să corectați acele lucruri. Este un apogeu și când vine vorba despre relațiile voastre puteți demasca de la mare depărtare niște oameni care nu au fost corecți cu voi. Puteți încheia niște parteneriate, o căsătorie dacă nu vă mai face bine pentru că aveți puterea să puneți o graniță personală și curaj să mergeți mai departe. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!